lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. De ce Domnul Iisus facea minuni? Deja când punem această întrebare, deosebim că în minuni există mai multe categorii. Și atunci, acum, când cuvântul minuni, deosebim că există mai multe categorii, de fapt, această întrebare, sunt mai multe întrebări că pot să spun de ce Domnul Iisus facea vindecări, de ce Domnul Iisus facea minuni, de ce Domnul Iisus facea semne. Și motiv pentru care le facea nu este aceeași. Nu totdeauna este aceeași, hai să zic așa. Nu totdeauna este aceeași. Nu totdeauna este același motiv care preponderent ne este prezentat ca să arate că e Fiul lui Dumnezeu. Pentru că de ce Domnul Iisus facea semne este clar ca să arate că e Fiul lui Dumnezeu, pentru că semne e categoria minunilor care ajută poporul să creadă, care să ajută poporul sau cel la care este trimis mesagerul să creadă că a fost trimis de Dumnezeu. Deci, de ce Domnul Iisus facea semne? Ca să arate că e Fiul lui Dumnezeu. Însă nu a făcut doar semne. Și atunci, de exemplu, vindecări, de ce le facea? Și o să spui, ca să arate că e Fiul lui Dumnezeu? Da și nu. Pentru că asta e rolul tocmai a semnelor. Dar o să revenim la asta. Acum, ce părere ai între vindecări și semne? Ce este mai important? Acum, versiunea e Cornilescu. În engleză și, de exemplu, și în franceză, în fapte 2 cu 22, care l-am citit înainte, ei pun foarte clar mai întâi minunile, lucrările și semnele. Da? Miracole, prodigi et les signes. În franceză se termină cu semnele. În engleză se zice miracles, wonders and signs. Se termină cu semnele. Pentru că așa mi se pare corect. Semnele treaptă mai sus. Semnele sunt mai importante decât cum să zic, minuni, mai important decât lucrări. Semnele sunt la nivel sus de tot. Pentru că ele sunt pentru a confirma că acest om, da, s-a întâlnit cu Dumnezeu sau da, e trimis de Dumnezeu. Da? Dar în limba romană sunt semne și apoi vin lucrări. Nu știu, dar în fine. Dar pentru mine semnele sunt mai sus. Da? Ceea ce mă conduce să spun lucrul următor. Între vindecări și semnele, oare ce Domnul Iisus a făcut cel mai mult? Ok, hai să citim un text care să ne ajute. Luca 11, versetul 29. Pe când noroadele se strângeau cu grămadă, el a început să spună, neamul acesta este un neam viclean și el cere un semn, dar nu-i se va da alt semn decât semnul prorocului Iona. Căci după cum Iona a fost un semn pentru Niniveni, tot așa și Fiul omului va fi un semn pentru neamul acesta. Și alte versiuni explică, la fel cum Iona a stat 3 zile în pântecele peștelui, tot așa Fiul omului va sta 3 zile, 3 nopți în pântecele pământului. Deci, neamul cere un semn, noroadele, generația cere un semn și Domnul Iisus zice, o să vi se dea decât un singur semn. Aș vrea să vezi că semnele nu sunt multe. Într-adevăr, nu e singurul semn, pentru că, de exemplu, pentru ucenicii lui a făcut, de exemplu, semnul
apa schimbat în vin, da? Biblia zice, este primul din semne care l-a făcut Isus și ucenicii lui au crezut în el. Pentru ucenicii lui, cred că a făcut mai mult decât un semn. Dar e interesant, pentru această generație care cerea semn, Domnul zice, vi se va da decât un singur semn. Aș vrea să vezi că semnele, din cauza funcția lor, trebuie să fie lucru rare. Cum ar fi, și fecioara va fi însarcinată. Asta da un semn. Pentru că este un lucru care nu se întâmplă de obicei. Semnele, din cauza misiunea lor sau din cauza funcția lor, sunt făcute ca să fie lucru rare. Lucru atunci când se întâmplă, atrage atenția oamenilor. Între semne și vindecări este clar. Domnul Iisus a făcut mai multe vindecări decât semne. Dacă vrei să faci căutări, acum ai calculator, iei o Biblie electronică, dai search vindecări, dai search eliberare, dai search să vezi rezultate și apoi pui la căutare acolo, pune semn sau semne. Să vezi cât ai din ambele părți. Și o să vezi că a făcut mai multe vindecări eliberări decât semne. Și tu spui, ok, dar de ce spui asta? Pentru că vreau să răspund la această întrebare. De ce Iisus facea minuni? Dacă ne limităm doar să spunem, facea ca să dovedească Fiul lui Dumnezeu, asta este rolul semnelor. Dar cel mai mult nu sunt semne care au făcut. Deși acele semne care au făcut erau destule să arată cine este. Asta ți arată, asta citesc un text. Sper, mă rog, să nu zăpăcesc pe nimeni. Sper că poți să urmărești. Și o să înțelegi de ce, când ajung la un punct, o să înțelegi de ce trebuia să vorbesc de toate astea. Dar, ok, cred că în Matei 12, cred că o să avem acest lucru. Așa, în Matei 12, Biblia spune așa. Matei 12, verset 22. Și fii atent ce se întâmplă aici. Atunci, suntem în Matei 12, da? Matei 12 vine după Matei 10. Yeah. În Matei 10, trimite deja ucenicii să se ducă să vindece și să scoată durele, după ce mult timp a făcut el lucrul acesta și acum spune și la ucenici să facă. Deci, în Matei 12, Domnul Iisus făcuseră deja minuni, eliberări, lucruri miraculoase, a și trimit ucenici să facă și l-au făcut, da? Deci, aici unde suntem, aș vrea să înțelegi, nu este începutul lucrării Domnului Iisus. Lucrarea începuseră deja, oamenii erau deja vindecat, eliberat, chiar și ucenicii începuseră deja să se ducă să facă exact ceea ce stăpânul lor le-a zis să se ducă să facă. Acum, și totuși, niciodată din vindecările care le facea Domnul Iisus, foarte multe până aici, niciodată oamenii și-au pus această întrebare. Și anume, hai să citim. Așa. Versetul 22. Matei 12, 22. Atunci l-au adus un îndracit, orb și mut. Și Iisus l-a tămăduit. Așa că mutul vorbea și vedea. Toate norodele mirate ziceau, nu cumva este acesta fiul lui David. Ok. Domnul îmi vine să zic, Domnul noroadelor sau Doamna noroadelor. L-ați văzut pe Iisus făcând vindecări eliberat de atâția ori. De ce tocmai această vindecare?
vă face să vă gândiți, vă face să vă puneți întrebare. Nu cumva acesta este fiul lui David, adică Mesia, unsul. De ce până acum nu puneți această întrebare? De ce tocmai atunci? Și pentru a ne ajuta să răspundem la această întrebare, trebuie să ne ducem la rabin sau la cultura iudaismului și învățăm că erau anumite minuni care doar Mesia putea să le facă. Ceilalți proroci au făcut minuni. Și Elia a făcut minuni, și Elisa a făcut minuni, și Moise a făcut minuni. Dar exista în popor, pentru că aici cei care răspund, care pun această întrebare, sunt noroadele. Oameni care farisei ziceau despre ei, voi care nu ați învățat, n-ați învățat. Da? Nu sunteți capturari, nu sunteți învățat ca noi. Dar noroadele știau. Deci, în cultura poporului se știa. Există anumite minuni. Când se vor face, doar Mesia poate să le facă. Și una din aceste minuni e tocmai vindecarea unui îndrăcit mut. Și există anumite motive dar care nu se abordează acum, că ne întindem prea mult. Deci această vindecare acestui mut, deși era o vindecare, dar era în același timp un semn, pentru că eliberarea a unui îndrăcit mut era ceva foarte rar sau de nevăzut. Dacă te gândești că exorcistii de atunci cerau numele Duhului și apoi folosind aceste numele încercau să-l dea afară, cum cere numele Duhul care este în acel om când acel om este mut, nu poate vorbi, nu-ți poate da informația? Atunci, cu metodologia lor, ei erau într-un impas. Și dacă zici, crezi că sunt basme, citește Scriptura. De ce Domnul Iisus întreabă, care ți este numele? Și Duhul zice, legiune. De ce Domnul Iisus le întreabă asta? Ok, am închis paranteză. Deci, noroadele știau. Noroadele știau. Cel care va face, noi știm că asta nu se întâmplă, dar cel care va face asta va trebui să fie Mesia. Și Domnul Iisus face acel lucru. Și noroadele sunt uimite. Deși făcuseră multe liberări, multe minuni, dar asta avea ceva deosebit. Și de aceea au zis, nu. Nu cumva este fiul lui David. Nu cumva este Mesia. Până acum am zis, e nu știu. Dar asta ce a făcut? Nu. Asta doar Mesia poate să facă asta. Și pentru că farisei au văzut că, deși cum gândeau ei, poporul neînvățat, totuși se trezea aici, ziceau, nu. Aici totuși ne scuzați fariseilor, capturarilor, dar nu puteți nega. De când ați văzut voi un îndrăcit mult eliberat? Nu cumva asta e fiul lui David? Și atunci farisei nu puteau să nege asta și au zis, când au auzit farisei lucrul acesta, au zis, omul acesta nu scoate dragi decât cu Belzebul, domnul dracilor. Foarte interesant. Și Duhul ăsta e și astăzi. Ei nu scot dragi, dar sunt destul de experți să spună, nu, Iisus cu puterea cu care a făcut asta e puterea lui Belzebul. Dar ei n-au nicio o expertiză în așa ceva, că n-au făcut-o. Dar când au văzut că poporul începe să se trezească și să caze în Domnul Iisus, au zis, nu, trebuie să facem ceva. Și ce au făcut? Au zis, face asta cu puterea diavolului. Și există oameni astăzi. Văd un om care face un lucru un pic ieșit din comun. Face asta cu puterea diavolului. Cât de ușor zicea chestia asta. Și mai departe citești despre Domnul Iisus care zice, orice păcat va fi. Da? Mai întâi le zice, versetul 26, dacă Satana scoate, Satana este despinat. Deci cum poate dăinui împărația lui?
Deci le spune într-un fel, voi ce spuneți nu are sens. Și apoi zice, mai departe zice așa, verset 31, de aceea vă spun, orice păcat și orice ulă vor fi iertat oamenilor, dar ulă împotriva Duhului Sfânt nu le va fi iertat. Deci când nu știi, mai bine taci și mai studiază. Când crezi că știi, mai bine poate taci și mai studiezi. Farisei știau foarte bine. Dacă poporul a știut că ăsta doar Mesia poate să facă, ei cei învățați de siguranță știau. Dar de frică de a pierde poziția lor, în mod conștient au mințit. Asta a fost hula lor. În mod conștient l-au acuzat că face cu puterea lui Satana când și-au dat seama că ăsta e Dumnezeu. Dar pierdeau oamenii, pierdeau poziție, nu? Am vrut să-ți arăt acest exemplu, să vezi următorul lucru. Deși Domnul Iisus a făcut multe minuni până aici, niciuna n-a trezit această întrebare. De ce? Pentru că semnele se fac mai rar. Dar când un semn se face, e așa de rar că se deosebește de celelalte. Deși a scos draci, a trimis ucenicii lui să scoate draci. Dar niciunul din ei era mut. Adică îndracit. Dar în ziua când a scos, a eliberat un îndracit mut. Asta era un semn. Vreau doar să-ți arăt că semnele nu se fac în masă. Semnele sunt rare. De-aia sunt semne. Că atunci când se fac oameni să-și pune întrebare. Că atunci când se fac și noroadele să se oprească, zic, stai puțin. Domnii farisei, dar ăsta credem că e fiul lui David, totuși că ce a făcut aici, da, a mai scos ei draci, a mai vindecat, dar ăsta era mut și a reușit, nu, asta e fiul lui David. Deci, între semnele și vindecări, Domnul Iisus a făcut mai multe vindecări. Semnele sunt rare. De-aia sunt semne. Ca să marcheze spiritele, ca să trezească mințile. Okay? Astea fiind spuse, mâine continuăm și să răspundem la această întrebare. Bun. Știm de ce Domnul Iisus facea semne. Dar de ce Domnul Iisus facea vindecări? Care a făcut foarte mult, mai mult decât semne. Dumnezeu să te binecuvinteze. Tată Ceresc, mulțumesc pentru cuvântul tău. E o provocare să vorbim de anumite texte. Chiar și Petru la un moment dat spune despre Pavel, despre scrie lui Pavel unde anumite lucruri sunt greu de înțelese. Deci recunoaștem că în cuvântul tău totul nu este neapărat simplu. Există anumite lucruri grele pentru noi. Dar te rugăm să ne ajut să creștem, ca să putem înghiți, să putem mânca, să putem beneficia și de lucruri grele din Scriptura, nu doar de cele simple. Ajută pe fratele meu, ajută pe sora mea prin puterea Duhului tău cel Sfânt să creștem și să putem avea parte și de bucătele tale, nu doar de lapte. În numele lui Iisus. Amen.